Eu am postat 66 de videoclipuri. Haideți să mai postăm încă una, adică pe asta să avem. Yeah! 6, 7. Odată la bunica mea am fost la ea și eu am zis 6, 7 și ea, când făceam așa 6, 7, i-a făcut așa 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, vă trag un chicior. M-am ascuns.